foarte frumos despre care am aflat de-abia alaltăieri. Cheamă Fuel Fest. Este un eveniment organizat de Cody, fratele lui Paul Walker, și Tyrese, celălalt tip din Fast and Furious. Și unul din ei, după câte am înțeles, este aici. Amândoi. Exact. Și sunt foarte multe Mustanguri în fața noastră. Zi la poarta 8. Noi suntem undeva la stand cu un exponent care are foarte multe carboane. Vinde carboane, nu știu exact ce face, dar cred că e un dealer. Tix. Acum ce facem? Căutăm poarta 8, este? Da. Căutăm poarta 8, cred că asta este. Dacă ar și scrie pe ea ceva, ar fi perfect, dar nu scrie. Gata, am găsit poarta 8. Am găsit poarta 8 și erau și niște mașini prinse, care era prinsă bara cu șoricei. Ți-a plăcut foarte mult. Da, aici ce-aș face eu la golf în 5 ani, că nu o să mai supraviețuiască, o să o lipesc cu scoci cu șoricii, cu mastic, păreri. Da, o să-ți fac un golf de drift ca să-i prinzi bara cu șoricei. Da, păcat că e tracțiune în față. Deci tracțiune în spate. Păi îl facem tracțiune în spate. Da, îl modificăm cu totul, este? Exact. E o idee senzațională, iubitule, și unde poți să te dai de latul în România? Ia uite-l pe ăsta, n-avea nimic pe interiorul ușii, ai văzut? Era goală? Era goală. Înseamnă că și asta e de drift. A făcut-o mai ușoară ca să meargă mai repede. E că majoritatea sunt dacă este concurs de drift. Eu vreau să mă duc să văd. Păi asta facem astăzi. Da. Asta e planul pentru azi, mergem la concursul de drift. Și ne facem poză cu fratele lui Paul Walker, dacă îl găsim. Dacă îl găsim, da. Că toată lumea o să vrea. Și pe Margherita. Nici măcar n-am mâncat breakfast. Nu contează. Te gândești deja la Margherita? Sigur, foarte multă lume știe de acest Fuel Fest, eu n-am auzit niciodată, dar sunt curios pentru că noi suntem chiar la un stand foarte frumos, la domnul ăsta care ne-a invitat la stand la el și a propus să devină și revânzător pentru jante, după câte mi-aduc aminte de la Beamer Invasion. Dar discutăm cu el acum. Dacă am pus-o și la lor, că e foarte murdar, în Miami a plouat și n-am avut cum să o spăl pentru că a plouat și pe drum. O să o dăm un pic cu detailer, chiar dacă nu-mi place ideea pentru că se zgârie, oricum e foarte zgâriată, pentru că oamenii aici, când o spală, folosesc tot felul de cârpe murdare, dar având în vedere că este vopsea detașabilă de la ProRep România și competițiune, o să o dau jos când ajung acasă și de resubt e protejată. Hai să-i dăm drumul. Scaunul astea de asta e scaun de la de regizor, știi? Iar regizează ceva. Tu acolo, da, pune mai încoace. Așa, pune și M8-ul lângă. Nu e niciun M8 aici. Am reușit să facem mașina să arate decent. Am reușit să facem să arate decent, de câte mișto este, chiar arată bine. Având în vedere că am mers cu ea în ploaie și arăta... Dezastruos. Da, ca o rablă. Nu, acum chiar arată bine, chiar e top. Sunt mulțumit, trebuia să dau cu tire shine frumos la roți. Jantele le-ai făcut tu. Mulțumesc puii meu că m-ai ajutat cu jantele și cu mașina. Hai mai departe. Hai. Cel mai frumos view din West Palm Beach. Standul nostru, trebuie să fie cel mai mișto stand la acest eveniment, ca de obicei. Hai să dăm cu tire shine. Haide. Deci aici este în detaliu. În detaliu este magia, pentru că ai foarte multe găurici pe aici și singura metodă cum poți să le ștergi ca lumea este să bagi cârpa. Așa. Artă și precizie. Vezi? Perfect. Asta am făcut și eu mai devreme. Doar că era stratul de jeg. Da. Da, nu poți să le cureți, nu poți să le cureți din prima oricum. Trebuie să faci mai întâi grosul, după aia să intri în detaliu, că altfel. Prea multă mizerie după ploaie, dar ne descurcăm. Suntem mari. Da. Și cine lipsește? Bogdanel a plecat. Așa. Oare a prins avionul? Da. Ghiți ce? Bogdanel a plecat de acasă, la aeroport, l-am dus la aeroport de fapt și la security sau la check-in, probabil undeva unde trebuie să dea bagajul și a dat seama că și-a uitat pașaportul în apartament în Brickell și a trebuit să se întoarcă înapoi cu taxiul. Asta e, greșeala costă. La pro. Da. Mă duc să beau cafea. Bagă.
Iubirea ta. Da! Frumos! Ia uite! Ți-ar plăcea asta, a? Da! Roz aș Caterinca, ai face. avut evacuare? Hai să ne uităm la evacuare un pic. Ce zici, merge? Cât timp mergi cu ea în București până te oprește și ți ia talonul? Ajung de acasă până la Victoria. Ajung maxim la Victoriei. Dacă nu Piața Presei. Deci e Caterinca rău de tot. Uite, te ruperne. Ui. Da. Hai că asta știi că toată lumea vrea să vadă. Skylines. Asta vreau să vă arăt toată lumea. Câte Nissan-uri avem aici? 1, 2, 3. 6 copii, 7 copii. Wow, dude, this is sick. Yes, it is. This is sick. Can you explain us a little bit what you've done here? Like mod-wise? A lot. RB26, as you can see, we are fans of HKS, so we kept the old school with the HKS T51R turbo. But it does have a really nice transmission. It's got a dog box in it, so it's, I believe it's 900 horsepower to the wheel. Sick. And it's a very, very fast car. It hurts a lot of feelings. Congratulations, bro, for your Thank you, sir. Not amazing mine. car. It's part of it. Oh, it's not yours? No, it's our friend. Yeah, anyway, Rob, sick. but Congrats to the owner. all these cars are ours from RAB Performance. RAB Performance. You can find us on Instagram, and we build all these cars. We import, sell, we do parts installation and tuning as well. But yes, this is a very fast. I believe the owner actually raced a couple of Tesla, and he won. Oh wow. Of course So it it is. was there was some people that were hurt about that, but it's a very fast car. Yeah, he hurt the feelings of the We love hurting Tesla driver. owners. Tesla drivers. Yeah, this is a very well built car, very fast car, very nice car. Thank you so much for your time. Thank you, sir. One more shot of this. Nice. Nice. I don't have, not knowing. And they're relatively inexpensive. I think you can get the Altec bumper. The most. Okay, now we can go back to my Golf. Te-am văzut ce ai făcut, eu ți-am zis. Ce ai făcut? Ce-am Ai făcut? filmat fundul aia ca să vadă lumea fundul. Eu l-am văzut prima. Fii român până la capăt și să comentăm mașinile. Asta e fitmentul perfect, ia uite. La calculat cum calculezi tu cu Luci, va la jumătate de oră să faceți. Da, cred că a roluit aripile cu janta, așa pare, dar chiar pare, uite și tu. Păi de asta zic, a calculat fitmentul cum calculezi tu TVA-ul cu Luci, va la 45 de minute. Hai departe. Mi-aș dori din suflet să reușesc să arăt asta. Îmi pare rău. Îmi pare foarte rău. Uite de la prezoane și acum, oameni buni, spuneți-ne cu ce seamănă prezoanele astea. Cu ce seamănă? Nu o să zic. Eu nu o să zic, dar puteți să ziceți voi. Și mai ce vrei să comentăm? Ia să vedem ce găsim pe aici. Uite un Păi nu Mustang. știu, hai să mergem așa și vedem. Uite golful tău. Golful meu, dar pe altă cine? Dar mi-era dor de ea. Asta este pe. Asta e două. Da, în două Vai, ce portiere. dor mi-era de ea. Dar ai văzut ce frâne are? Am văzut ce frâne, dar eu... Mă rog. Știi că e motorul de la R32. Da, de fapt știu. e R32. Uite aici, băiatul. Este. E bombița asta. E tăticul a golfului Tăticul meu. la Golf 6, da. La 5. 5. E tăticul buburuzii. Raising the bar like I said I would.
Poftă bună cu ele, gata? E bun, da? Nu, am e foame. M-am schimbat, mi-am luat tricou pe mine că m-am prăjit de tot pe mâini. Mamă, dar ce m-am pârlit, e incredibil. Suntem doi părliți acum. Da, sunt 22 de grade, doar că soarele e atât de puternic și din câte am înțeles... Era să mă dărâme unul alergând să audă chestia asta. E ca un magnet, de fiecare dată când cineva dă drumul la motor, lumea vine ca și cum, nu știu, ca musca la rahat. Da, așa e peste tot, e global. Adică este și în România, și în Germania, și în America, indiferent unde te duci, lumea se adună. Uite un GT3 Touring. Aceasta? Nu sunteți pregătiți. Mamă, nu știu ce este asta, poate știți voi, dacă știți cumva despre ce e vorba aici. Cine știe să ne explice ce e asta, vă rog frumos în comentarii, că eu nu știu, mă depășește. E ceva foarte mare, care evident nu încape sub capotă. Am văzut mai multe de astea aici care nu încap sub capotă. Acum suntem în drum să căutăm mașinile de la Fast and Furious, pentru că sunt expuse aici. Jur că au trecut atât de mulți ani și atât de multe filme, încât nu le-aș recunoaște dacă le-aș vedea. Dar o să le vedem acum, probabil acolo unde sunt cei mai mulți oameni, hai că vedem. Dar înainte de asta vreau să arătăm niște sclipici. Știu că este și în Elveția o companie care colantează ceva de genul și m-am interesat, dar na, nu știu, vă place sau nu, în comentarii dacă vă place. Mie, eu aș face așa pentru scurt timp, că e interesant, n-am mai văzut. Deci aici e sclipici, este un colant care practic nici măcar nu e colant, dar îl poți colanta pe mașină. Toată lumea o atinge. Deci dacă ai mașina colantată așa, trebuie să te aștepți că toată lumea o să pună mânuța pe ea. Da, dar uite cât de murdară. E foarte murdară, cred că nu se mai duce cu mizeria aia. Da, și eu cred. Ok, dar uite și aici ce. Pentru că s-a dat cu ea, da, asta. Bun, hai ne mai plimbăm un pic să vedem ce vedem pe aici. Oricum e plin, multe mașini, calitate, nu știu ce să zic. Calitatea la mașini lasă de dorit și am observat asta foarte bine. Cum se uită lumea la mașina mea, nu că e mașina mea, dar am văzut că mereu se uită foarte multă lume la ea și cred că e diferită. Adică gustul european este diferit față de ce se poartă aici, cred. Adică cel puțin așa văd eu. Sunt foarte multe mașini japoneze. Avem și un Bogdan E60. Mamă, ce cameră în cap era să-mi dai, iubitule, era să-mi dai knockout cu camera. Sorry, n-am vrut. Și să vedem unde sunt mașinile de la Fast and Furious. Ok, nici mecanismul, dar ce este asta? Ce e asta? Working on the weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they past us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Hydro got a panic on my wrist on this. Niggas caught me slipping, was okay, so what? Corvette aparent. Auzi, făcut un Corvette, care? Nu știm ce e. Arată foarte wild, ca tot ce e pe aici, deci absolut toate mașinile sunt modificate la motor. Nu există nimic stock și am impresia că ei, pentru că nu sunt restricții din niciun punct de vedere legale, cred că nu este nici ITP, oamenii modifică mașinile mai întâi la motor și după aia restul. Cam așa am înțeles eu de la oamenii de aici. Uite pe ăsta l-a desfăcut-o. Ce? Încă ceva care nu știm ce este, clar e un Ford GT.
Cum îl beau? Că nu ieși nimic. O să ne face ca niște balene aici în America. Tot ce e nesănătos e ieftin și toată mâncarea care e sănătoasă, cu care suntem și noi obișnuiți acasă, e ultra scumpă. Dar încercăm cumva. Bine, aici chiar dacă ai vrea să mănânci scump nu există. Dacă vrei să mănânci aici ceva, să-ți mănânci un bullshit. Pentru că au doar fast food. Everybody ready? Warm your hands up. I need one good clap. My Fuel Fest family needs to hear it. Palm Beach, I need it all the way in the back. I need to hear it. I need some hands in the air. I need one loud clap. You gotta understand, I'm crazy. I need this, okay? Yes! We're up on my IG Live right now. Y'all better make some motherfucking noise right now. Look at the love out here. Look at the love. Is this the livest side over here? Hold on, Cody. Hold on. I think I'm gonna go with this side over here, bro. I don't think your side is ready for my side. All right, come on over here. Let's go. No. This the lava side over here. This side over here. Nobody know what you just said, bro. You just screamed on the mic. Okay, man. I'm trying. All right. First of all, it took me a minute and taking us a minute to take in all this love. We got so many things to tell y'all right now. Our heart is so full because we just made history, y'all. 20,000 people attending today. Y'all make some noise. 20,000! I don't know what else to say, man. I'm just overwhelmed, bro. There's 20,000 people out here, bro. Look at this, man. Look at this love. So I guess we can say that Florida got real love for Fuel Fest, huh? I'm overwhelmed, bro. We gotta give some love to our brother right here that's been rocking with us from the beginning. So we're in their backyard right here, right now. Barrett Jackson. Jackson. We've got Craig Jackson with us this evening. Craig Jackson. Been supporting Fuel Fest since day one. Wow. You know, you've seen a variety of Paul's cars come across the block there at Barrett Jackson too, Yes. and we've done some charity cars together for Reach Out Worldwide. First time we did it here in Florida on the stage over here. This is the venue we've been coming to for 20 years. They asked us for a venue. I suggested this. He's why we're here. Yeah! Anybody that's at their cars right now, if y'all can hear me, if you're standing near your car right now, we want to turn your engines on right now and start revving the engines. Everybody pull out your camera, turn your flashlight on. This is on my IG Live right now. We want to hear the engines revving right now. Rev the engines. Turn the flash on your camera on right now. Rev the engines. When I say Paul, you say Walker. Paul! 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 Keep them cameras rolling, y'all. Here we go. Turn it up, turn it up. Turn the flashlights up. When there's a natural disaster, Paul's charity. Sing it, y'all, sing it. Without you, my friend. Yeah. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way. That's right. From where we. Y'all make some noise for the Walker family, man, please. Listen, man, when I first got involved in Too Fast, Too Furious,
We shot it right here in Miami, Florida. This is when me and Paul did the whole Fast and the Furious out here. And I asked the question. Hey man, you got something to eat up in there? We hungry. Yeah, I was this big. I was this big when you were filming Too Fast. Wow. Paul flew me out here. We were staying in Miami on Star Island. Wow. That's the whole thing, man. It's crazy to be standing on this stage right now. Wow. Year 3, doing Fuel Fest here with you guys. Wow. I love that. Great. You were really that? I wasn't that little. Like but, diapers? You know, I was like, I'm 15 years younger, so. Wow. Okay, guys. Thank y'all so much, man. Hey, listen. Gata, am ajuns și acasă. Mamă, ce am obosit. Când am plecat de acasă la 8, Nu, am plecat la 7 de acasă. 7 și un sfert am plecat de acasă. Da. Și acum e 9 fix. 9 Deci fix. 14 ore. Da. Dintre care 3 ore le-am foarte, condus. foarte mișto, da. Dar vreau să ne așezăm și să vorbim puțin despre concluziile pe care le-am tras astăzi după acest eveniment. Cred că a fost cel mai frumos eveniment la care am fost până acum vreodată. În general a fost cam cel mai frumos eveniment. Nu contează acum pe ce continent. Vibe-ul a fost senzațional. Și ai vrea să le spui tu un pic pro și contra, ce ți-a plăcut și ce nu ți-a plăcut. Primul lucru cu care am avut contact a fost faptul că dimineața spălam mașina, nu prea era multă lume și pe jos era un covoraș, oricum ați văzut, acele covoraș, acolo ne-am curățat mașina, da. Da, mă rog, niște bucăți de plastic care încadrau standul la care am fost și niște adolescenți au venit și au întrebat dacă au voie să calce pe acele lucruri, ceea ce... Mult bun simț. Exact, foarte mult bun simț. În Europa nu s-ar fi întâmplat asta. Un lucru, din nou, foarte important, oamenii își lasă mașinile descuiate, nimeni nu încearcă să se așeze în ele, nimeni nu trage de mâner, nimeni nu încearcă să se așeze în mașini, ceea ce, din nou, în Europa se întâmplă, toată lumea trage de mânerele la mașină, dar cumva găsesc o mașină deschisă, se așează, zgârie pielea, murdăresc totul în interior. Încă un lucru care m-a fascinat este că au avut loc specific pentru drift. N-ai voie să faci asta pe stradă, dar ne-au făcut un loc unde poți să te duci să te dai. În locul unde s-a făcut totul, e un parc industrial, cred, ceva de genul ăsta, nu? Nu știu cum dau seama ce locație. E un loc foarte mare unde se pot face evenimente. Exact. Aveam voie să pornim motorul mașinii și să o turăm oricând, ceea ce, revenind, în Europa îți iei mare amendă în Germania, orice eveniment indoor-outdoor, n-ai voie să pornești mașina, este strict interzis. Exact, și primești amendă. Aici puteai să o pornești oricând, să o turezi cât vrei tu, să faci burnout, să faci drifturi. Bine, era un loc special unde puteai să faci drifturi, dar, mă repet, se oferă șansa să faci asta într-un mediu controlat și nu pățești nimic. Acum, cel mai mare plus posibil, la fiecare ieșire era plin de poliție, plin ochi de poliție. Dar nu stăteau cum stau în Germania să te oprească că ai ieșit de la show de mașini modificate și să-ți ia plăcuțele pentru că ai mașina modificată, pentru că în Germania asta se întâmplă. Aici stăteau ca să vadă, se ieșea pe mai multe benzi, ca să spun așa, și dacă cineva voia să facă dreapta și era foarte mult trafic, poliția se băga, oprea traficul. Era pentru siguranță și pentru fluidizare, erau super mega simpatici, ne făceau cu mâna, făceau peace la noi. Da, dacă le arătai cum i-am arătat thumbs up, ca să-i faci și pe ei cumva să simtă bine. Exact, oamenii salutau polițiștii, iar noi am făcut se făcuse acel tunel clasic de oameni la ieșirea din eveniment și tu ai făcut un burnout, exact acolo, era la, cred că 2 metri de polițist. Omul se uita și a zis, ok, ești în acel perimetru, e controlat, it is what it is, nu-ți face nimeni nimic. În Germania, dacă pleci de la un eveniment cu mașini tunate, poliția te oprește și îți ia plăcuțele pentru că mașina este tunată, o fac din adins.
Acum am zis toate lucrurile pro pentru America, să zicem și ceva ce nu mi-a plăcut. De fapt, nu știu că nu mi-a plăcut, dar este o diferență și prefer Europa din punctul ăsta de vedere. Calitatea mașinilor este net superioară în Europa, a tuturor modificărilor. Vorbim de colant, vorbim de jante, vorbim de piese din carbon, vorbim de vopsea, pentru că unele erau vopsite. Tot. Aici majoritatea mașinilor sunt, cred că, construite de ei în garaj. Așa pare. Exact așa pare. Încă un lucru diferit, aici toată lumea începe modificările la motor și abia după aia își pun jante, își colantează mașina. E prima oară, scot totul, refac totul, deci am văzut niște builds, cum se zice în română, niște construcții, nu poți zici construcții. Niște proiecte. Niște proiecte, da, mind-blowing, pur și simplu. Bine, alea ați văzut și voi până acum, probabil v-ați uitat la vlog. Da, se practică single conversion la M3 G80, M4 G82, absolut. Faza e că nu există restricții, nu există reguli, nu există ITP, nu există verificare tehnică unde trebuie să te duci, trebuie să faci mașina stoc înapoi sau nu există verificări de niciun fel. Poți să faci ce vrei tu. E bine și rău în același timp. Nu vreau să spun acum că vai ce bine e, că sunt lucruri negative și lucruri pozitive, bineînțeles în orice țară acum, să zic așa, dar faptul că ai libertatea asta să faci ce vrei și oamenii, practic poliția nu este acolo să te facă de bani, pentru că așa este, în Europa așa este. Poliția este strict pentru siguranță. Deci asta vor. Clar există lucruri care nu le plac, de exemplu, ai aici restricție la 65 de mile la oră, poți să mergi cu 90, este total ok, atât timp cât nu faci manevre, cât nu pui oamenii în pericol. Ei sunt pentru siguranță. Dacă tu respecti anumite chestii, te lasă în pace. La noi nu. Dacă tu respecti, poți să mergi și fără să faci nimic, te oprești și spune drag, te să faci pozitiv, bam, ți-a distrus cariera. Aici nu există așa ceva. Corect. Și mi-a plăcut ce s-a subliniat și la eveniment, cred că unul din ei, Tyrese, cred că a povestit. Că e ok să faci orice în timpul evenimentului, să burn a lot of tires, să te faci câte drifturi vrei, să turezi mașina cât de mult vrei, dar în momentul în care ieși de la eveniment, hai să plecăm acasă și să conducem frumos și să fim în siguranță, pentru că evenimentul este în memoria lui Paul Walker, care a murit într-un accident de mașină și ne-au și rugat de pe scenă să conducem foarte frumos și vorbim de 10.000 de mașini care au fost strânse, s-a ieșit încolonat, frumos, n-a tăiat nimeni banda, toată lumea a lăsat pe toată lumea, s-a mers super mega frumos și consider că de asta ducem lipsă în Europa, de această libertate controlată, pentru că în Europa ești ținut foarte în scurt și bineînțeles că toată lumea scapă. Știi cum se zice că scap ca vaca lucernă, pentru că dacă nu ai voie să faci nimic, n-ai un loc unde să te poți duce, n-ai voie la un eveniment, n-ai voie nicăieri să faci nimic, e normal că o vei face din adins pe stradă. Aici toate evenimentele au loc unde te poți duce să faci drifturi, ai voie să turezi mașina cât vrei, ai voie să modifici mașina cum vrei, ai voie să faci burnouts pe stradă, n-ai voie să faci nimic, dar oamenii se răcoresc la aceste evenimente și nu se mai duc să facă pe stradă. Ce dreptate ai. Acum că fiecare pădure are uscăciunile ei și că există acele takeovers unde pur și simplu se întâlnești și blochează intersecții și se dau în mijlocul intersecției. Liniuțele de pe autostradă. Sau liniuțele de pe autostradă. Bine, am fost acolo doar ca să vedem despre ce este vorba și sunt copii de 16 ani care au permisul de o lună sau două, care au furat mașina prăfuită a bunicului, pentru că sunt mașini care sunt inclusiv legate cu zip ties, cu șoricei, nici nu știu cum se zic în română la chestia, zip ties. Șoricei, da. Șoricii, nu cred că așa scrie. Da. Șoricei? Ok. În fine. Și se duc să se dea și da, e periculos și nici noi nu suntem de acord cu chestia asta și foarte multă lume nu este de acord cu asta, nici cu takeovers nu suntem de acord, pentru că aș fi de acord cu takeovers în Europa, sinceră să fiu, pentru că cumva ar da de înțeles că ori ne dați un loc controlat unde să ne distrăm cu mașinile, ori... Nu se întâmplă asta. Nu o să se întâmple, dar aș fi de acord acolo cu ideea de takeover ca să dăm și noi o lecție la rândul nostru, dar aici nu sunt de acord, aici nu mi se pare ok, pentru că ai atât de multă libertate controlată la toate evenimentele și toată lumea este de atât de mult bun augur și pur și simplu te lasă să faci ce vrei într-un mediu controlat și safe, unde nu te poți izbi de alte mașini, nu te poți izbi în oameni, nu poți să calci pe nimeni, nu poți să mori.
poți să intri maxim în pereți de cauciucuri pe care i-au făcut ei. Aici nu mi se pare ok această rebeliune de takeovers. Pentru că pur și simplu ai voie să faci chestiile astea. Ai locuri unde poți să te duci să faci asta. În România nu poți. În România dacă te duci și te dai într-o parcare goală, vin după tine, te iau. În România dacă mergi drept pe stradă și ești singur în mașină și vin doi polițiști și zic că ai mers agresiv și ei sunt doi și tu ești unul, zic pe da, noi suntem Condus doi. agresiv, Condus da. agresiv, rămâi Legi fără permis. abuzive, sincer, sunt legi abuzive și Da. nu e ok. Și asta îmi place aici mie, cel mai mult libertatea asta pe care o ai, să faci niște chestii care la noi nu poți să le faci controlat. Îți permite să faci unele lucruri și după aia nu-ți mai arde să mai faci pe stradă, nu mai. Pentru ce? Ai făcut acolo, te-ai distrat, cum am și noi acum, am făcut burnout-ul ăla pentru că oamenii cereau acest burnout, poliția era un pic mai în față, le permite pentru că acolo e voie, acolo dacă se întâmplă, s-a întâmplat, răspunzi, dar îți permite, ai voie, nu te constrânge, nu te limitează luându-ți documentele, să-ți spună drug test. Nu există așa ceva aici, nu există, sunt chestii abuzive și trebuie să trăim cu ele acum, da. Nu vreau să spun că wow, ce mișto e aici, pur și simplu sunt doar diferențele pe care le-am văzut noi și am vrut să vi le comunicăm și voi la urma sau la sfârșitul evenimentului, pentru că a fost un cultural shock. Wow, a fost, da. Un shock cultural, m-am murdărit, mă scuzați. Da. Mie mi-a plăcut foarte mult vibe-ul evenimentului, lumea total relaxată, calitatea mașinilor lasă de dorit, dar asta e bine și vă spun și de ce. Pentru mine cel puțin mi se pare bine, pentru că noi putem să venim să le arătăm cum se fac treburile la noi și să schimbăm un pic situația aici, poate, nu știu. Eu asta am în cap, când văd lucrurile astea, mă zic, bă, frate, am venit aici, hai să le arătăm cum se poate face, cum facem noi. Nu că suntem noi așa, dar noi suntem obișnuiți într-un fel și calitatea noastră, sau cel puțin mașinilor mele, este una și s-a văzut, pentru că erau foarte multe emuri la standul nostru și în general și oamenii făceau poză fix la mașina aia. De ce? Pentru că este un alt stil. E diferit. Este diferită, este un alt stil. Oamenii se înjoacați când le spunem de testele de rezistență de TÜV, pentru că ei cumpără jante de oriunde aici. Nu există aceste testări și le crapă jantele, pentru că nu sunt de ajuns de rezistent, exact. Am auzit multe povești astăzi. Și oamenii s-ar duce clar către niște jante care le oferă siguranța că nu vor crăpa pe mașină un pic mai grea, pentru că cineva a pus pe ce mașină a pus? Pe un M8? Nu, era X5M. X5M. Ok, da, pe un SUV și a crăpat janta, două au crăpat, amândouă jantele pe spate au crăpat, ceea ce o jantă pe care ai TÜV nu o să se întâmple niciodată. Da, nu are cum. Cine știe ce înseamnă TÜV, cine nu știe poate să se documenteze. Da, e un certificat de rezistență. Da. Și de calitate. În fine, asta a fost. Cam asta am vrut să vă spunem, pentru că de văzut ați văzut oricum tot în vlog. Am arătat cât de mult putem să primiți și voi un pic așa o idee, să vă faceți o idee cum este... Care se vede că suntem de roșii pe cameră. Suntem super, mai ales la față. Au fost 22 de grade afară, doar că soarele era atât de puternic și acum nu știu dacă e pe bune sau nu ce-au explicat ei, că se lansează foarte multe rachete din zona asta și au distrus foarte tare stratul de ozon și de asta soarele arde atât de tare, pentru că la 22 de grade soare eu nu m-am ars în halul ăsta niciodată, sunt vreodată ca o tractoristă, am 2 dungi pe mine. Vă salutăm, asta a fost pentru astăzi, oricum a fost un vlog enorm de lung, dar cred că merită, sper că v-a plăcut. Și să ne spuneți în comentarii dacă ați plâns și voi la When I See You Again, că noi am plâns. Da, a fost foarte emoționant. Chiar dacă nu m-aș fi așteptat la asta, a fost energia momentului și locului și oamenilor. Wow, top. Îți fac mâncare. Haide. Zile tu, pa. Pa. Pa.